Și cât a fost la baia, a dansat Oana și m-a sculat și eu și am dansat cu ei amândoi. Mie nu-mi place cum dansează Oana, doamnă Maria. Ei, dar și dacă nu-ți place, ce scrii? Păi da, asta, dacă da. nu-ți place, cine-ți cere părerea ta? Ei, na. M-a întrebat dacă eram noi împreună, dacă mă supăram pe ea, dacă... Da, normal că mă supăram. Tu ți-ai văzut de pahar acolo și n-ai dansat mai deloc și atâta tot. Ce mă interesați pe mine, ce ai făcut tu? Vedeți, putea să vină să mă cunoască pe mine, nou concurs. Da? Pentru ce cum să vină ea la tine dacă nu te-ai dus tu la ea? Păi da, n-am înțeles. Hai măi, Laur. Băi, trebuie să te asumă fiecare de asta care spui. Băi, ascultă la mine aici, că fata a dansat în fața mea. Da, asta m-a sculat și eu și am dansat cu ea și cu Gina am venit și cu Gina. Da, doamna Marie, eu știu, și dar nu mai bruiați au voi dansat aici. toate fetele din club ca Oana. Da. Da. Da, nu, și Marianita eram acolo. Eu... Doamna Fănica, eu nu zic de gest că a dansat. Eu nu zic de gest că a dansat cu... Eu zic de cum a dansat. Și nu te deranjează cum a dansat dacă n-a deranjat-o doamna Fănica, nu-i vorba de deranjat. Dacă n-a deranjat-o pe Marianita, nu înțeleg de ce să deranjeze pe cei din jur. Marianita s-a dus la baie, fata, și a spus, joacă Oana cu Laurențiu, m-a sculat și eu. Că nu, ni se pare frumos. Nu-i vorba. Părerea lui, mamă. Părerea ta. Dar asta nu înseamnă că n-are... Eu am avut și eu multe prietene, doamna Fănica, și nu... nu... că n-are bun simț. Sau este... Dar n-am zis nimic, Adel. Dar n-am comentat nimic. Nu, astea sunt discuții la general și... Vedeau dublu, băi. Vorbim de Oana, niciodată nu se face așa ceva. Fiecare dansează cu cine. Nu trebuie să jignești un om dacă că eu am o n-are prietenă bun și simț. asta De asta îl jignești. atunci da. Băi, Aurelia. Undeva există un feeling, doamna Fănica. Eu nu cred că Marianita n-a simțit nimic la unele momente. Înseamnă că nu-l iubește. Înseamnă, nu este adevărat. Înseamnă că ei au încredere unul în celălalt. Ai înțeles? Asta înseamnă foarte mult. Un fel de open mind, open all. Și eu eram în față, uite așa eram pe bancă și aici era în fața mea. Open mind, open ass, open... Nu, că probabil vrea ca să facă materiale, poate vrea să angajeze, Andrei. Discuția mea cu Andrei nu are legătură cu materialul ăsta. Lasă, Laur, că pe tine te ia de afară, că te place de afară. Da, ce să mai schimbați capul de aici, să iei fete, ce de afară, fete. Eu am discutat de Oana, nici de... Te iubesc tare, toate, ai o grămadă, ai 1000 la rând la poartă. Nici nu poartă. știam că au dansat Oana și cu... Habar n-aveam. Eram la hotel, habar n-aveam. Dar erau niște băncuți, așa, eu eram în față. Și dansam în fața mea, m-am sculat și eu, s-a venit și Gina, și Rai. Ce naiba? Parcă am fi fost și s-a dus în dos. În momentul când ești la o distracție, trebuie să socializezi cu toată lumea. Asta înseamnă că ești deschis. Dar n-a făcut fata deplasată. N-a făcut. Cristina, dacă Marianita a fost de acord, nu știu de ce să vă deranjeze pe voi. Ce-l interesează pe nimeni zici că vorbim chineză. Da, vorbești țigănește. Vorbești în chineză sau în japoneză? Ce să mai vorbești chineză? Nu ajungem la niciun înțeles aici. Tu înțelegi țigănești mai bine. Nu trebuie să jigniți un om, adică că n-are bun simț. Păi de unde știți, vă întreb? Vă place doar să jigniți, să nu interpretați toate lucrurile, să vă deranjați mereu. Nu știu ce, tot vorbiți. Una se vorbea, dumneavoastră ziceți ce știe el, ce gândește Laurențiu. Păi a spus vreodată Andrei că o place Laurențiu pe Oana, păi cred că nu știți ce vorbiți, doamna Maria. Cu el mai răleac și spune fusta în cap. Bine, nu văd. Ei, nu. Mai vedem. Păi uitați-vă mai atent cum sunt. Da. Vedeți-vă de voi. Doamne ferește. Nu mai aveți grija de altul. Chiar vreau acasă, frate. Limitați-vă. Că vă ajunge. Dar ce-i? Parcă ai fi la tribunal, frate. Da și nu. De ce s-a întrerupt? De ce s-a întrerupt? Da? Tot mereu stârnești ragatul, tot mereu stârnești. Nu s-a stâmpără deloc. Nu? N-au altă treabă. De ce? N-au altă treabă, mereu stârnește ragatul, mereu. Dumneavoastră n-ați fost?
Nici ca să arunci cu noroi în cineva, nu-i frumos. Păi vezi că l-a implicat și pe Aurelian. Dacă băgăm capul precum struțul, nu știu ce realizezi. Dar n-am zis nimic de rău. N-am zis nimic de rău. Da, dar n-am zis de rău. Am zis că eram și eu acolo. Am zis că eram și eu acolo. Ce vor. Parcă i-am luat pielea de pe el. Dar el la ce vorbește la adresa? Emisiune ai vorbit. Dacă el nu l-a deranjat, de ce să vorbească? Cu cât m-a spus, cu atât m-a acuz, trebuie să mă... Cu nimic mai deplasat decât o fac la petreceri. Să mă liniștesc. Deci chiar nu am exagerat cu nimic, nici eu, nici el, nici Marianita era acolo. Care e problema? Marianita nu-i place să danseze așa, mai... Păi și dacă ea tot ne-a chemat de dans, și dacă normal. ea spunea să danseze și cu fetele singure și noi ne-am simțit bine în compania lor, care e problema celorlalți? El să-și vadă N-a văzut nimic. de masa lui acolo, a băut, a mâncat, ce a mai făcut, el nu trebuie să comenteze. Mâncare, mai vrea și mâncarea. Era o vorbă. N-ai băut cola? Și eu văd multe în casă și ce ar trebui? Să interpretez și să spun, să-mi dau eu cu părerea. Și cine mă bagă în seamă? Părerea mea de ce nu e atât de importantă? Nu sunt numărul 1. Mă scuzați. Băi. Ca să nu mai facem materiale bune, că se continuă bune. Am zis că era fum și vedea iurea. Da, în pauză. Trâncănește cum vrea ei. Da, n-ați zis că te voi v-a întrebat nimic. Ce fel se interpretează aici? Da, că trebuia să spun. Poate să interpreteze orice, nu știu ce. Păi știau ei mai bine ca tine. N-am părere. Și e normal să fie așa. Cred că era invidios când am dansat și cu ea. Că n-am zis nimic de rău. Mergem cu iubita în club și ea zice dansează. Și eu ce? Balot de pai.